Vă îmbrățișez, dragilor, este 21 aprilie 2021 pe plaja de la Albatros, Citadel, Hurghada și am zis să vă bucur și pe voi un pic, așa cum mă bucur și eu. Așa, câteva zile doar, acum de dărnicia mării, Marea Roșie de data aceasta. Eu tot nu știu de ce îi zice Marea Roșie. E adevărat că nisipul este mai portocaliu, așa, mai roșcat. După cum vedeți, este o oră de prânz, lumea își face siesta la cameră, de regulă, puțin sunt cei care sunt la umbrele. Da, eu am pătimită cum sunt, așa, cu marea, parcă nu mă întorc, nu am stare să stau în cameră. Așa, și am venit aici în Bucureluța să admir marea, pentru că o iubesc foarte tare. Și uitați-vă ce culoare are, deci la margine vedeți că este mai transparentă, foarte curată. Și puțin mai departe vedeți ce culoare albastru, petrol intens, culoare minunată, este un pic mai, cum să zicem, mai veselă astăzi. Îi zic așa, mai veselă, nu agitată, nu, chiar nu este. Este mai veselă, un pic mai se mișcă mai bine, ca să zicem, da? Și deja vedeți că a început refluxul. Se simte pe plajă așa, vedeți că un pic se retrag apele. Și chiar dacă este adie un pic vântul, și poate vedeți așa după mișcarea palmierilor mai bine, atmosfera este foarte plăcută pentru că temperaturile sunt foarte ridicate. Da, la 37 de grade cât sunt în aer, această briză chiar este binevenită. Plăcută este și baia la piscină, însă mare e mare. Și acum vă las un pic, da, în sunetul mării. A fost, se asortează perfect cu un cocktail răcoritor de fructe acum vara. Vă pup, ceau!